Bună, sunteți pe canalul Evelyn Books, iar astăzi vă face un nou clip. Și vă mulțumesc din toată inima pentru 59 de abonați și încă ceva. Îmi pare foarte rău că postez atât de târziu, dar am avut câteva petreceri și n-am putut posta mai devreme, nu o să dau detalii, așa că îmi pare foarte rău. Avem aici cartea Neil Armstrong, primul om care a pășit pe lună. Doamne, primul om care a pășit pe lume, doamne, deci nu știu. Ok, deci primul om care a pășit pe lună, Neil Armstrong. Aș vrea și eu să ajung la NASA, uitați, NASA. Îmi place foarte mult știința și tot ce e legat de ea. Și hai să deschidem cartea. Voiam să vă spun și îmi pare foarte rău. Am deschis-o înainte deoarece nu mai aveam nerăbdare să simt cartea asta. N-am citit-o, dar pur și simplu am desfăcut-o înainte. Pentru că pur și simplu nu mai vroiam să punem partea cu deschis, că mereu căutam câte ceva pe aici și durea cam mult, ne lua cam un minut și era foarte ciudat, așa că, da. Ok, avem Neil Armstrong, hai să deschidem cartea că sunt nemaipomenit. Deci, am o grămadă de emoții, nu știu, deci, efectiv, în cartea asta o să-mi plac foarte mult, presupun. Îl avem pe Neil Armstrong aici. Wow, deci minunat! Aici este el când era mic. Uitați, deja descoperite câteva chestii cu uscătorul. Deci are niște ilustrații minunate cartea asta, deci pur și simplu minunate. Cărțile de la Micii mei eroi sunt minunate, deci au niște ilustrații frumoase, foarte colorate, da. Hai să dăm direct la sfârșit ca să vă spun mai multe. Deci, el s-a născut. Neil Armstrong se naște în Ohio, Statele Unite, 1930. Nu chiar acum mulți ani, așa că... Da. Moare la vârsta de 82 de ani în 2012. Nu pot să cred că l-am prins, dar nu l-am văzut niciodată. În 2012 mi se pare că aveam 3 ani. Da, aveam 3 ani, eram foarte mică, abia știam să fac un lucru. Abia învățasem să vorbesc. Doamne, deci nu pot să cred că eu încă trăiam când Neil Armstrong a murit, deci moare la 82 de ani. Am trăit destul de mult față de ceilalți care... deci Anna Frank a murit la 17 ani sau 18, mai știu sigur. Deoarece a fost pusă temnițe de astea să muncească și după câteva luni după ce a fost pusă în acele gratii, acolo nici nu le dădea mâncare, nici nu făcea ceva cu ei, îi punea să muncească, iar ea nu mai putea, așa că n-a rezistat. Singurul din familia ei a fost tatăl ei care a rezistat. Și da, jurnalul Anne Frank a fost trimis în toată lumea. Da. Ok, așa. Deci în 2012. Deci chiar nu pot să îmi imaginez cum l-am prins, deci nici nu știam asta. Hai să dăm la texte. Textul, exercițiul 1 și 3. Aceste texte sunt mai mult ca să vadă dacă ai înțeles ceva din acea carte. Da, cam asta este. Cartea este minunată și îmi pare foarte rău. Dacă vreți chiar să vedeți că... Scrieți-mi în comentarii, nu știu. Dacă vreți de acum încolo să desfac... Am ambalajul chiar lângă mine, deci pot să vă dovedesc. Și dacă vreți, scrieți-mi în comentarii dacă vreți întotdeauna să desfac cu voi cartea, să o desfactez cu voi. Dar îmi pare foarte rău, deci am fost nemaipomenit de încântată de această carte. Acum a devenit preferata mea, dar încă n-am citit-o. O să vă spun după în următorul clip. Voiam să mai vă fac un anunț.
Eu cred că voi posta doar când vor apărea cărțile mele, micii mei eroi, la chioșcurile de ziare, adică următoarea carte. Și da, voi posta doar atunci, deoarece chiar nu mai am timp, am școală și multe alte activități. Și în ultimele 2 săptămâni vom avea multe evaluări la orice materie. Și mai mult îmi rămâne timpul ca să învăț, nu ca să fac clipulețe, așa că ne revedem vinerea viitoare, poate, nu știu, cred că voi posta în weekend, dacă am timp. Da, ok, și cam asta a fost clipul nostru de astăzi. Nu uitați să citiți multe cărți, normal, deci vă recomand din tot sufletul cărțile de la micii mei eroi. Sunt minunate și veți afla despre adevărații eroi ai lumii noastre. Asta a fost clipul nostru de astăzi. Nu uitați să dați un like, un subscribe și un share pe Instagram. Și, cum v-am spus la început, deci vă mulțumesc foarte mult pentru suma de 59 de abonați. Nu pot să cred că am făcut atât de mult, adică gândiți-vă, acum câteva zile aveam 54 de abonați sau 53. Deci nu pot să cred că am făcut această sumă. Mai avem un abonat. Vă rog, abonați-vă, ne mai trebuie un abonat și facem 60 de abonați și o să sărbătorim, chiar o să sărbătorim. Alături de surioara mea voi face un clip super important, adică nu important, foarte distractiv, deci nu ratați. Abonați-vă pentru a face acel clip super tare. Încă nu vă spun, e secret, va fi superb. Da. Deci acesta a fost clipul. Pa!